Se vede? Bun. Salutare și bine ați venit la o nouă plimbăreală. Suntem pe Pângărați Castel. O să refac o plimbare care am făcut săptămâna trecută. Și din cauza faptului că a plouat în ziua aceea, tot vlogul care l-am făcut s-a compromis pentru că au făcut condens între lentilă și protecția lentilei. Și când am ajuns acasă și m-am uitat pe material, am observat că totul se vede în ceață. Așa că m-am gândit să refac acel traseu, un traseu foarte frumos. Ni l-a arătat Neadoru Lazar. Eu nu știam de el. Practic pe acel traseu poți ajunge și pe Oul Muncelului și deasupra barajului la Potoci. Atunci am fost 6, eram 6 TV-uri. O să pun niște fragmente care cât de cât se vede imaginea ok. Hai să ridicăm de el că iese. Hai urc, te clicat. Wow. Doar că a plouat foarte... Era sus. A plouat foarte mult. Eu cel puțin am ajuns acasă ud, luarcă. Stai că nu stă imaginea dreaptă. S-a mișcat casca. Am ajuns acasă ud, luarcă. Mă mir cum de nu am răcit. Am stat, cred că vreo 4 ore ud. Am rămas și împolmolit vreo 2-3 ori. Da, știi cum e, când sunt mai multe ATV-uri, unul trage mai bine, altul trage mai așa. Și ne-am chinuit la o pantă să reușim să urcăm. Unul de 400. Când am ajuns deasupra Potociului, deasupra barajului, am dat de un zid de ceață. O ceață densă de... nu vedeai nici măcar la, nu știu, la 20 de metri în față. Nici o șansă să vedem barajul. Dar totuși am ridicat drona, am scos niște peisaje frumoase, o să le vedeți în clip. Și da, ce să zic. O să refac traseul și o să vedeți. Hai, ne vedem puțin mai târziu. Deci vom face pe aici dreapta. Drumul normal era tot înainte și undeva stânga, numai că era panta cea mare unde nu prea se poate urca. Probabil acum se poate urca că nu mai plouă de câteva zile și s-a mai uscat. Dar vom face pe aici stânga, de dreapta. Pedalău. Nu mai știu exact cât era de rău drumul, dar știu că sunt porțiuni între scurgeri și 4x4. Și voi ține tot dreapta până o să ajung pe o pășune. Hai, ne vedem acolo. Băgăm 4x4, se
urcăm dealul ăla. Tot așa o ținem pe pășunea asta. Tot la deal. De acolo o căbănuță frumoasă. Hai să-i dăm. Faci o scurtă pauză aici. Uitați, fraților. Uitați ce frumos se vede. Acolo e căbănuța aia mică unde am făcut eu vlog acum ceva timp. Acolo e o stână. Și acolo e oul muncerului, sus acolo. Acolo vreau eu să ajung. Și ca să ajung acolo, țin drumul ăsta tot înainte, ajung undeva la jumătatea pădurii, acolo undeva în zona aia. Și atunci voi face stânga spre Potoci sau dreapta spre oul muncerului. Eu o să încerc să merg și pe stânga și pe dreapta. Prima dată o să merg, cred că pe oul muncerului și după aia spre Potoci. Dar să văd cât timp am la dispoziție, pentru că la 6 și ceva trebuie să ajung acasă. Ăla e releu, undeva în depărtare acolo unde am fost acum ceva timp. Ceahlău în zare. Ce frumos se vede. Se vede numai umbra lui, numai profilul lui. Superb. Da. Revin în câteva minute. De fapt, pentru voi, într-o secundă. Aveam impresia că mi intră ceva în urechi, nu știu, o furnică o ceva. Tot simțeam că mă mănâncă. Și asta am oprit și mi-a scos casca. Hai, dăm înainte. Asta e intersecția cu spre Potoci și spre oul muncerului. Încolo am fost, știu cum e, nu-i nici bine, nu-i nici rău în zona aia. În partea asta n-am fost. Sper să ajung și să fie drumul bun. Vedem acum. Aici ce e? Aici e jale. S-a agățat un lemn la roate. Aici cred că a fost campionatul mondial de tăiat cu drujba, după cum se vede. Da, nu ne băgăm.
Așa, în partea asta altă. De o bornă. Băi, faza ciudată e că nu văd niciun drum. Adică, na, dintre copaci, dar, așa o fi oare? E, ăsta mai seamănă la drum. Să vedem până unde duce. Oh, o urcare frumușică. Da, sunt aproape de vârful ăla. Am impresia că e chiar aici, în luminișul ăsta. Dacă mă uit bine, ba nu, mai merg puțin mai în față. E un luminiș aici, dar e foarte mic. Deci e ceva mai în față. Da, se pare că e drept înainte, e drept în față. Cum se vede și sigur ăsta este ia uitați. Extraordinar. Extraordinar. Uite, acolo puțin se vede și lacul. Pe aici am fost doar cu drona. Când am poposit acolo la căbănuța aia, am ridicat drona și am adus-o până aici, chiar după deal, după acel deal. Băi, superb, e superb. Privejiștea e de milioane. Mamă, cât de frumos se vede. Cât de frumos se vede. Uite și niște cioburi. Mâna omului își pune cuvântul peste tot. Ăla e oanțul de acolo. Băi, ce tare. Ce frumos. Deci vârful ăsta, oul muncerului, cum se cheamă aici, are 1254 de metri. E unul dintre cele mai înalte vârfuri. Cele mai înalte vârfuri din zonă mai sunt vârfurile din zona aia. Și la vaduri trebuie să mai fie, am impresia că ăla din față. Bine, acolo de fapt nu-i vaduri, e oanțul. La releu unde am fost eu se vede că e mult mai mic decât ăsta. Frumos. Da,
Pe Vin Maiacuș. Vom schimba puțin locul, vom merge acolo, pe drumul ăla. Se pare mai mișto acolo să stau. Și am zis că să mergeți cu mine. Ia uite ce fac și eu, nu mai știu să-l pornesc. Da. Voi ridica puțin drona, să fac niște peisaje, să fac niște poze și un filmuleț de aici. Se vede super tare. Ne vedem, o să vedeți clipul cu drona imediat. Hai, v-am salutat! Bun, plecăm de pe ouă Muncelului. Nu mai merg la Potoci, că nu mai am timp. Voi încerca să ajung pe Pângărăcior. Plecând de pe ouă Muncelului, luând tot înainte. Sper să nimeresc. Ia uite, acum de exemplu aici un drum face direct în vale. Bă, n-ar fi rău drumul ăsta, văd că face direct în vale. Eu dacă nu, o să merg tot înainte de fapt. Opa, au. Au, au, au. Ia să lăsăm noi puțin așa. Vedem care-i treaba aici. Ia să e destul de rău. Înapoi nu mai am nicio șansă. Băi băiatule, bă băiatule, șanțuri monumentale pe aici. Ia uite ce părău sexuos. Ei, hop. Da, cam așa e pe aici. Prea mă încântă situația. Să nu fie departe drumul. Bă, ce era să fac, bă, frate? De acum mă ducea cu cracea sus.